Acesta este solarul construit de noi anul trecut. Am ales să construim noi de la zero acest solar din cauza faptului că vântul aici pe deal este foarte puternic. Avem 2-3 episoade în fiecare an de rafale foarte puternice care ar fi doborât și ar fi distrus un solar cumpărat. Sunt acele kituri, după cum bine știți, care se pot cumpăra și rezistența lor la vânt este un pic mai slabă. Am achiziționat țeavă zincată, rotundă, care am confecționat-o și sudat-o și astfel a rezultat acest solar de 7 pe 12 metri și anul trecut chiar a făcut față acelor rafale, episoade foarte, foarte puternice de vânt. Haideți să mergem înăuntru să vă arăt cum arată astăzi, 21 iunie 2024, solarul. Legumele care noi le cultivăm pentru noi sunt ardei, capia, roșii, vinete și de asemenea castraveți. Anul acesta experimental am urmărit să cultivăm și alte legume. Aici urmărim să încercăm mazărea, să vedem ce rezultate vom avea. De asemenea, un soi foarte bun și chiar curios să vedem cum va reacționa de păstăi la metru sau acele păstaie de 80-100 de centimetri. De asemenea, aici în ghivece am încercat să vedem reacția anumitor plante la ghiveci, cum se dezvoltă. Până acum lucrurile arată foarte bine. Aceste ghivece vor fi transferate într-un paravânt, să zic așa. Este o structură de lemn care am construit-o afară, urmează să fie finalizată și atunci aceste plante vor fi ferite de vânt. După cum vedeți, avem și câteva răsaduri mai tinere. Urmărim să avem și un al doilea val pentru luna septembrie-octombrie. Acestea urmează să fie mutate din ghivece. Câteva răsaduri de varză. De asemenea, aici avem și dovlecel și castraveți. Zona asta a rămas descoperită, urmează să fie curățată de ierburi. Ardeiul se prezintă foarte bine, deși cu ardeiul am avut anul ăsta un episod mai nefast. Ce s-a întâmplat? Am aplicat pulbere de turmeric direct pe plantă și trebuia de fapt să aplicăm un macerat de turmeric. Aceasta a încetinit dezvoltarea unor plante. După cum se vede, de exemplu, aici avem același lot și această plantă merge bine mai departe, deși și ea a fost un pic oprită și unele au rămas într-un ritm mai lent, dar își vor reveni cu siguranță. Deja avem ardei, fructe pe fiecare plantă în parte. Lucrurile se vor aranja. Aici avem pentru salate aceste frunze, mini frunze de sfeclă, foarte gustoase, ne plac foarte, foarte mult. Busuiocul nelipsit în salatele noastre. Și cea mai populară legumă, fruct, roșia, tomatele, care din experiența de anul trecut am tras concluzia că vom merge de acum înainte doar pe soiuri. Avem doar 6 fire, cred, de
soiul precos, un soi hibrid. În rest am ales roșii de grădină, lacrima fecioarei și inimă de bou. Anul trecut am avut în solar și roșii sherry, dar randamentul n-a fost conform așteptărilor și anul ăsta am ales să mergem doar pe roșii de soi. Un alt experiment, ridichiile de lună, care au un rezultat foarte, foarte bun. Și de asemenea, aceste variante de salată, salată creață, foarte gustoasă. Noi, împreună cu iubita mea, suntem amândoi pe un regim lacto-vegetarian, deci salatele sunt zilnice în meniul nostru. Aici o altă încercare, să vedem cum reacționează la clima de aici. Brocoli se prezintă foarte bine, cu mici urme de la dăunători, dar am observat, dacă anul trecut am avut probleme foarte mari cu limaxii, anul ăsta am observat că nu mai este cazul, dar avem niște oaspeți care se hrănesc din frunzele legumelor și anume acei cosași, acele lăcuste verzi, care zilnic urmărim să le identificăm și să le eliminăm. Roșiile anul ăsta se prezintă foarte bine. Anul trecut am avut o situație, a fost vorba de un virus care, stați să vă arăt dacă mai este cazul, mai am aici două situații, da, este. Ferigare se numește, este un virus care creează această dezvoltare nenaturală și această oprire, de fapt, din evoluția plantei. Se numește ferigare, virus care este purtat de către afide. Aceste fire le-am lăsat, dar cred că le vom scoate din cauza faptului că au deja fruct pe ele, rod pe ele, dar unele o să-și revină, de exemplu aici, vine un etaj nou de frunze, la fel și aici. Și anul trecut am pățit la fel, etajul 3 s-a virusat, s-a blocat, după care etajul 4-5 și-a revenit. Asta ne-a dus cu plantele până în luna septembrie-octombrie, care până la urmă și-au revenit. Anul ăsta am urmărit mai din timp să plantăm. Anul trecut am plantat abia pe 1 iunie, atunci a fost gata solarul și am avut un decalaj de o lună. Anul ăsta deja în luna mai am plantat și se și vede diferența. Am defoliat jos. Urmează acum să copilim încă o dată, încă o tură și de asemenea continuăm săptămânal cu tratamente naturale, așa cum vom vedea, pe bază de drojdie, lapte, Cropmax, etc. Vom trece în revistă săptămânal. Uitați și aici, era vorba de aceste lăcuste care se hrănesc din frunzele tinere de la vinete și varză. Castraveții sunt într-o formă excelentă. Deja mai puțin și vom începe să mâncăm. La sfatul unui prieten, anul acesta am urmărit să pun și varză pe un rând. Varza
care are și un rol de a hrăni melcii sau lăcustele și atunci cu asta vom apără restul plantelor, gen vinete și castraveți. Și se pare că funcționează. Vom avea și varză, dar cum se și vede, sunt unele frunze atinse și mâncate. Aici avem o parte a solarului unde am pus mărar, salată și spanac. Spanacul va fi scos. De asemenea și mărarul și salata vom pune în cotură nouă. Și așa se prezintă solarul astăzi.